Egal cu 3. Icina, hat fată, suntem la exercițiul 2, nu la exercițiul 3. Este la cu vehiculele și cu mașinile, uite-te. Draga cealaltă, Maria, spune-mi, te rog frumos, cât ți-a dat? Mie mi-a dat 27 de motociclete. Hat foarte bine, 27 de autobuzuri, pardon, de motociclete. Motociclete. Ați prins voi ideea. Bun, următorul exercițiu. Doamna, am o întrebare pentru dumneavoastră. N-ați vrut să vă faceți profesoară de română? N-am tu de un basil romanu, Catalino, da? Pentru că e o poveste foarte lungă cu limba română la mine, știți? Păi se cam vede, slay. Și vreau să vă mai întrebăm, asta este ultima dată când vă mai vedem în viața asta, așa? Adică revine doamna de ora viitoare, nu? Păi să știi că mi-a spus că s-a săturat de tu și vrea să iau eu locul. Deci nu știu cât va dura acest interval de timpuri, deci trecem mai departe. Octavian, continuă, te rog frumos. Bă, Maria, eu cred că asta glumește, nu are cum să rămână că asta e analfabetă, să vei că îi bag un abecedar pe gât de nu se mai vede pe ea, deci mă enervează, bă, Maria.